Slăvit să fie Dumnezeu! Povestea mea, un fir de praf ce-a fost iubit de Dumnezeu și în marea imilă și îndurare l-a ridicat pe brațul său, o frunză ce-a fost purtată spre nicăieri de ploi și vânt, dar într-o zi i-a dat un scop. Acel ce este veșnic sfânt. Am fost rătăcitor prin viață, un suflet trist și chinuit, îndepărtat de toți și toate, adesea am căzut rănit. Și n-a fost nicăieri în lume un om durerea să-mi aline, ci mă afundam mai mult, în marea vieții de suspine. Dar într-o zi, în fapte seară, am întâlnit un călător. Era bătrân, cu ochi senin ce ardeau de un tainic dor. Veșmântul ce-l acoperea era sărac, dar strălucea de o lumină nefirească ce înfiora și mă orbea. Și acel drumeț necunoscut, când a ajuns în dreptul meu, o clipă s-a oprit în loc și m-a atins cu brațul său. Și atunci s-a întâmplat minunea, povara ce mă genunchea a dispărut și în locul ei un strop de dragoste înflorea și o voce dulce, ca un cântec, în minte, tainic mi-a șoptit, o suflet drag, să nu mai uiți, te vei iubi, vei fi iubit, ridică-ți către cer privirea, acolo-i sfânta bucurie ce lasă în viață ploi de pace, de har divin și fericire. O seară sfântă, viața mea ai transformat în sărbătoare și chiar de valuri vin mereu, primesc din cer înviorare. Și acel drumeț ce mi-a vorbit încă-mi vorbește zi de zi și face parte din povestea ce mă va duce în veșnicii. Amin.